Am revenit, ești la știu, Rihanna nu a mai scos un album nou de 6 ani, dar o arde pe business. Ketchup sau lip gloss? Nu vei ști până nu-l deschizi. După uriașul succes cu Fenty Beauty, Rihanna aduce brandul la un alt nivel și aduce surpriza momentului. O linie de lip gloss numită Ketchup. Dacă primești lip gloss sau ketchup pe bune, ține doar de noroc. Cutia cu pachetele ketchup se găsește și la standurile cu hot dog, nu doar în magazinele de cosmetică. Fanii au răspuns pe pagina de Instagram, comentariile au fost picante, îmi pare rău, dar cine vrea să cheltuiască $25 ca să ajungă să primească pachete de ketchup? Rihanna este încă în concediu de maternitate. Cine a semnat? E o glumă, nu-i așa? Îl folosesc o singură dată și îl arunc. Nu merită. Cam astea au fost comentariile rezumat. Măi, sunt de acord. Adică, pe cu? Bune. Ești de acord cu? Sunt de acord cu faptul că, indiferent de cine ești și de cât de mare ai ajuns și de ceea ce reprezinți, ar trebui să mă tratezi totuși cu puțin respect. Îți bagi joc de mine. Lipsa de respect, adică îți bagi joc de mine ca fan și client al tău să-mi vinzi niște pachete de $25, nu știu dacă e ketchup, nu știu dacă e ruj. După aia mă gândesc la acel pliculeț de ketchup pe care dau $25 și îl deschid și ce ai impresia? Că mă dau odată cu ruj de $25 și după aia la arunc. Cum depozitez pliculețul ăla? Ce fac cu el? Nu pot să-l iau cu mine și acasă dacă las bacterii? Nu știu, mă gândesc la tot felul de lucru. Angela, cred că te duci pe o pantă greșită. Ei, acum, serios. Pe acum ce, o să mă supăr pe Andy Warhol că a făcut artă dintr-o cutie de supă Campbell sau ce? Și aia scuză-mă, nu mai e 25 de lei. Uite, chiar sunt curios. Îmi pare rău că nu m-am uitat cât e estimat acum, știi, celebra lucrare artistică a lui Andy Warhol cu cutia de... Nu, compar două lucruri care n-au absolut nicio legătură din punctul meu de vedere. Fix aceeași legătură. Este vorba de un... Hai să zicem pop art și ăstea, știi? Aș înscrie în categoria pop art. Uite, asta, știi? Asta este o operă de artă, dacă poți să crezi, da? Să dai tu $25 să te dai cu ruj odată, na. Păi nu e, Angela, este un adevăr sau provocare, este o formă de marketing, este, mie mi se pare o campanie foarte reușită pentru un produs foarte, chiar serios, acum pentru cine vrea să-l ia serios, îl ia serios, cine nu, nu, asta e, accept sau nu, știi, adevăr sau provocare, accept. Nu accept. Nu accept provocare? Bine.